Rugăciunea de dimineață. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și în toate le împlinești, vestierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sălăjuiește într noi și ne curăță pe noi de toată întinăciunea și mântuiește-ne, bunule sufletelor noastre. Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi, Sfinte Dumnezeu, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și al Fiului și a Sfântului Duh și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curăță păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în ceruri, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Amin. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin.